Ceau, sunt Marlen, fata Oanei de la Savuri Urbane, iar astăzi vom face gogoșoare în oțet, la borcan, fără fierbere. Noi avem rețeta de la o prietenă de familie, o prietenă a bunicii mele, Tereza. Haideți să-i dăm bice, ca să avem la iarnă ceva foarte bun de mâncat lângă fripturi. Hai la treabă! Haideți să vedem de ce avem nevoie pentru gogoșari în oțet la rece, fără fierbere. Avem nevoie de 1,5 kg de gogoșari curățați. Noi aici avem 2 kg întregi. Oțet, 175 de ml de oțet simplu de 9 grade, 125 de grame de zahăr, 40 de grame de sare neodată de murături, 2 foi de dafin, o linguriță de boabe de piper și frunze de țelină. Și noi aici avem hrean din curte. Scos dimineața cu hârlețul. Da, din care vom folosi din rădăcină. Este jumătate din rețeta de pe site, acolo e cantitate dublă. Rețeta e primită de la mama mea pe când locuiam în Cluj, de la prietena ei bună, Tereza. Ceau, Tereza! Și noi așa zicem în casă, gogoșar Tereza. Și a fost testată de milioane de cititori. Să trecem la treabă. Da, hai să ne apucăm. Am spălat gogoșarii, iar acum îi vom curăța. Uităm în două și le scobim două. Mijlocul. Crapă-i. Lucrează direct deasupra castronului, cel mai bine. Să-ți cadă acolo sâmburii. Așa, fără să avem prea mare. Recuperăm și cei pe lângă cotor. Scoate-le și vinișoarele albe, că s-ar putea să fie mare. Vă mai ajutați și de cuțit. Exact, fără să ne tăiem. Nu amare, ci iuți. Au fost când au fost iuți. Asta are și bebe. Pune și pe la murat să nu se plictisească. Și scuturăm bine. Nu arată o jumătate curată cum e. Da. Nu, așa. Așa. Și așa mai departe tot așa, cu toți. Și pe urmă îi tăiem în fâșii subțiri. Bun, după ce am curățat, îi tăiem în fâșii subțiri. Acum nu foarte subțiri. Nu foarte. De jumătate de centimetru, cam așa. Da. Și vom transfera într-un bol mai mare pe care l-avem pregătit aici. Exact. După curățare, feliere, toate cele, am rămas cu 1,600 kg. chiar. 600 de gogoșari. Tăiați. Bun. Iar acum vom pune zahărul, oțetul și sarea peste. Sarea și condimentele. Și hreanul. Arată hreanul, că și hreanul, da. Am tăiat o bucățică de hrean în fâșiuțe. Avem... Știu că cei din străinătate n-au hrean, pot să pună batoane de țelină. Și oricum o să punem în borcane noi și frunze de țelină. Da, bun. Deci, toate. Toarnă. Așa. Pentru că ei se vor marina la rece în câteva ore. Noi punem tot peste gogoșari, o să amestecăm cu mâinile. Ca să se așa și lăsăm 12 ore. Tot acum. Le mai rup frunzele de hrean sau le las? Nu de hrean, de... Alea de dafin și întregi nu le rup. Le pui pe acolo că o să-și ia el gust. Și boabele de piper. Bun. Și acum cu mânuța freci un pic acolo tot, să meargă în toate părțile. Și ce se va întâmpla? Sarea și zahărul vor scoate apa din țesuturile gogoșarilor și își vor lăsa propria zeamă. O să lase zeamă, da. Nu trebuie apă, nu trebuie nimic. Dacă o să ajungă, vedem că avem hrean peste tot. În astea 12 ore mai amestecăm în ei. Dar lăsăm la temperatura camerei, nu trebuie puși la rece. În bucătărie, undeva acoperiți cu o farfurie, cu un capac, cu un ștergar. Și când vă aduceți aminte, mai băgați un pic mâna în ei sau după aia o să meargă mai ușor și cu o lingură de lemn puteți amesteca. Ca să se ducă tot, peste tot. Fie oțet peste tot. Bun, apasă acolo și o să vedeți că o să-și lase zeamă, că o să-i cuprindă. Da. Bun. Revenim peste câteva ore. Gogoșarii au stat și ei. Uitați aici. Foarte zeama o lăsat, iar acum vine vremea să-i punem în borcane. Eu prefer să folosesc o pâlnie ca să evit micile dezastre. Și borcanele nu trebuie sterilizate. Nu trebuie, fiindcă sunt murături. Și cu lingură mai mică apeși ca să stea bine acolo. Da. Și așa că după ce ai pus jumate, pui o frunză de țelină. Care dă gust și aromă. Și zeama o împărțim la sfârșit, o distribuim între ei. Punem acum și țelină. Așa, rotunjoară, cerculeț. Da, e așa un pomișor acolo. Și continuăm.
Nu știu. Perfect. Mai merg câțiva. Mai merg. Să fie îndesați bine. O să fie loc Frunzele și de de afin o zeamă. las sau o scot? Las-o. Când o văd. Ok. Și o să fie, mai ales că s-o rupt în bucăți, o să fie prin toate borcanele și un pic de dafin. Hai să vedem și restul de borcane. Mai plimbăm pe aici să se reînmoaie. Înainte să-i teșim prea tare. Da, ca să Mai încapă pus și totuși. deasupra. Da. Așa e. Bun. Trebuie să ajungă hreanul în fiecare borcan. În primul ai deja. Da, în ăsta am găsit aici. special să pui, da. Nu fie tot hreanul într-un singur borcan. Asta ține pentru ăsta. Exact, pune-l. Toți gogoșarii am reușit să-i împărțim în 3 borcane de 800. Ai, dragă, deja ochi de gospodină când știi să-ți alegi recipientele suficiente pentru produse. Și mai avem aici zeama. Și dacă îți mai rămâne zeamă, Punem să fie în fiecare ce. da, dar vezi, uite, iese aer mult, că Da, acum știu, se dar așează bine. Măcar să Rezivi. fie... Dacă rămâne, asta. facem o salată cu zeama aia. O salată verde cu vinagreta. Ce vă spune că și zeama o să fie la fix? Și eu cred, din câte văd, mai ales că poți reveni în fiecare și în primul. La fel și aici. Uite acolo ce aer iese. Lovește ușor de masă, dar fără să sară zeama în tavan. Nu știu numai dacă fac așa. Îmi dau un pic de mână. Perfect. Și la fel și cu asta. Asta o răgăit. Bebe. Blurp. Babele de piper, fiindcă a fost păcat să le aruncăm. Le luăm de acolo de la bază și mai punem Ale aici. dau gust și aromă bună. ele. Tot. Ne spălăm pe mâini, iar apoi ne revedem la închisul de borcane. Dacă se întâmplă să vi se pare că nu aveți destul lichid pentru a umple toate aceste borcane, Dar în funcție de gogoșare, poate Da. nu sunt la fel de apoși, știi? atunci faceți o saramură cu Caldă. Caldă. Să faci o apă fiartă cu 25 de grame de sare la litru. Completați așa cu polonicul din saramura Da. în fiecare borcan. Dar când e răcorită, nu trebuie caldă pusă. și acum să ne închidem. Și dăm la cămară. Da. Strângem bine, întoarcem cu capul în jos ca să facem proba dacă nu curg. Dacă îți bine strânse capacele, mergem cu ele la cămară. Bun, da. Ok. Și iată că am ajuns la finalul acestei rețete. Am făcut gogoșari în oțet, la borcan, fără fierbere. Rețeta prietenei bunicii mele, Tereza. Din Cluj, da, te pupăm, Tereza. O rețetă foarte simplă, ușor de realizat. Nu uitați să vă abonați, dați un like, share, lăsați-ne un comentariu și să ne revedem cu mine la următoarea rețetă. Ciao!